În aproximativ o lună vor fi inaugurate cele două parcaje subterane din centrul municipiului. Până în acest moment, lucrările s-au desfășurat într-un ritm alert, fiind finalizat 95% din pavajul de suprafață. Deja nu prea mai avem ce discuta aceste comandamente. Lucrările sunt pe finalizare atât la parcările subterane, cât și la proiectul de reparatul străzilor, cât și la centrul tradițiilor populare. Și la parcajele subterane se lucrează, s-au finalizat, demontat lifturile, s-au făcut probele, s-a adus transformatorul care asigură consumul de putere în zona parcărilor subterane, a fost pus pe poziție, urmează a fi acordat în zilele următoare, în așa fel încât întreaga instalație din zonă să nu afecteze celelalte, mă rog, obiective, locuințe sau ce mai sunt prin zona Casa de Cultură. La fel de important, se lucrează la zugrăvierile de la interior, la marcajul la interior, la parcările subterane, la casa lifturilor, se montează sticla la casa lifturilor. Sunt lucrări care deja sunt pe final, așa cum am spus și cum a spus și reprezentantul firmei care realizează parcările, probleme deosebite nu sunt și eu am convingerea că undeva spre jumătatea lunii noiembrie deja lucrările acolo vor fi finalizate, în așa fel încât cu data de 1 decembrie să putem da efectiv în exploatare aceste parcaje subterane. Și amenajarea Centrului Tradițiilor Populare este de asemenea pe final. Instituția va fi destinată meșterilor populari din zonă, care vor achita și o chirie primăriei municipiului Suceava. Cât privește Centrul Tradițiilor Populare, și aici se lucrează la lucrări de, mă rog, montare de corpuri de iluminat, montare de corpuri la băile și la grupurile sociale, lucrări sau senzori de la instalațiile de fum, deci lucrări care, zic eu, sunt secundare și la fel și aici avem toate șansele ca până la 1 decembrie să finalizăm proiectul. Dacă la parcajele subterane și la Centrul Tradițiilor Populare ultimele detalii sunt pe final, nu același lucru putem spune despre marcajul străzilor. În urmă cu 2 săptămâni, constructorii garantau că vor termina marcajele în câteva zile. Iată că după 2 săptămâni, reprezentanții acelorași lucrări invocă temperaturile scăzute și condițiile meteorologice pentru a preciza că din nou marcajele sunt amânate pentru 5-6 zile. La reabilitarea străzilor, lucrările sunt gata într-o proporție foarte mare. Din ceea ce a spus reprezentantul firmei, mai au făcut câteva ridicări de capace la nivel în zona industrială, dar cele care au afectat circulația au fost finalizate și, așa cum se știe, la sfârșitul săptămânii a fost închisă o bucată de bandă în zona industrială, având în vedere faptul că capacele care au fost ridicate la nivel erau chiar la îmbinarea dintre cele două sensuri, sau cele două benzi care fac un sens de circulație. La fel, marcajele rutiere sunt finalizate în proporție de 90%. În ultimele zile nu s-a putut face marcaj, având în vedere faptul că a plouat afară. Așa cum se estimează, cum este estimată vremea, începând cu joi, se va încălzi din nou, se vor crea condiții de a finaliza și aceste marcaje, în așa fel încât să putem încheia și lucrarea de reabilitare de străzi pentru acest sezon. Chiar dacă reprezentanții lucrărilor au participat marți 30 octombrie la ultima întâlnire oficială cu reprezentanții administrației locale, edilul șef Ion Lungu a precizat că primăria municipiului Suceava va continua să monitorizeze aceste lucrări până la final.